Viața modernă este un maraton continuu. Stres, alimentație dezechilibrată, lipsa somnului, inflamația cronică. Toate acestea ne lasă fără energie, afectându-ne concentrarea și starea de bine. Organismul nostru are nevoie de un aport echilibrat de nutrienți pentru a funcționa optim. Dar câți dintre noi reușesc să aibă o alimentație perfect echilibrată în fiecare zi? Și cum să scapi de inflamația cronică? Descoperă Nutrinergic, un supliment alimentar de top, creat pentru a susține energia și sănătatea corpului tău. Cu 70 de ingrediente active, oferă suport complet pentru momentele de supra-solicitare și refacere. Pentru rezultate optime, se recomandă 2 capsule pe zi, după masă, până la ora 18. Alege echilibrul și energia. Susțineți sănătatea în fiecare zi cu Nutrinergic, partenerul tău pentru o viață activă și echilibrată. Nutrinergic. Puterea naturii pentru energia ta.